afacerea voastră mai specială decât altele? Nu cred că afacerea noastră este mai specială ca și altele, datorită conceptului. Pușcul nostru are o formă de pahar tubă, care face clientul să fie atras de forma lui și odată ajuns aici, vrem să câștigăm prin calitatea produselor noastre. Vine lumea. Da, suntem foarte mulțumiți de clienții pe care avem până acum. Unde vreți să mai deschideți? Vrem să ne dezvoltăm la nivelul orașului Cluj și în țară. Deja avem discuții pe orașele Bistrița, Turda și ne extindem și în afara Clujului. În orașul Cluj, dezvoltarea o să facem noi, iar în afara orașului Cluj o să fie sistem franciză. Acum, chioșcul e deschis pe spațiu privat. Vreți să deschideți și pe spații publice? Sunt probleme cu primăria? Inițial noi am dorit să deschidem doar pe spațiile publice, dar am avut mari probleme cu primăria, n-am obținut autorizații, am fost foarte eficienți, cu toate că am avut drept, să zic așa, s-au pus și momentan ne axăm să ne dezvoltăm pe spații private. Câți oameni vin într-o zi aici, la chioșc? Avem o clientelă zilnică cam între 100 și 150 de clienți pe zi, momentan, și dorim să ne creștem și mai mult în următorul an.